Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. Pentru cei care doriți etalări în tarot, le găsiți pe canalul de YouTube Salem Tarot. Acolo găsiți tot felul de etalări în ceea ce ține de tarot. Mai găsiți și în secțiunea de playlist tot felul de sfaturi de protecție, de dragoste și așa mai departe. Bun, dar să trecem la ale noastre. Și avem două variante, varianta numărul 1, acest 7 de cupe și varianta numărul 2, acest 8 de spade. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu, între timp, bineînțeles, voi începe cu prima variantă. Haideți să vedem ce ne spune ceașca de la 7 de cupe. Păi, în primul rând, această ceașcă îmi spune că viața voastră amoroasă este una destul de bună, însă aveți de-a face aici cu o persoană cornută, o persoană care mai bagă bățul printre gard, așa, din când în când, indiferent că această persoană cornută este partenerul sau partenera sau vorbim despre un prieten, o prietenă, membrii familiei și așa mai departe. Sau poate că are ascendentul într-o zodie cornută, nu neapărat că este el sau ea o zodie cornută. Mai văd aici că munciți foarte mult, sunteți două persoane care totuși se străduiesc să muncească la această relație. Văd că încercați să vă acordați încredere unul altuia, cu toate că uneori această încredere parcă nu este acea încredere plină de siguranță, aș putea spune, pentru că, da, încercați să vă dați unul altuia încredere, dar parcă s-a întâmplat ceva de-a lungul timpului și încrederea v-a fost trădată, înșelată. Și acum, da, oferiți încredere, dar parcă totuși mai aveți o urmă de îndoială. În două puncte aici, care pot fi 2 ore, 2 zile, da, sau o dată de 2 sau 2 săptămâni, veți afla niște vești în legătură cu persoana voastră dragă sau o persoană mai, nu pot să zic nici că e în vârstă, nici că e foarte tânără, o persoană cu barbă, este posibil să intervină puțin între voi doi. Poate să fie un prieten, da, cu care să discutați sau să discute partenerul și mai apoi să vină să zică, uite, am vorbit cu X și am tras niște concluzii și că te-a văzut nu știu unde și mai știu eu cum, da? Exact ce spuneam, încearcă să bage bățul printre gard, dar momentan nu reușește. Asta este un lucru foarte, foarte bun. În viața de familie văd că sunt niște schimbări, dar sunt schimbări benefice, indiferent care ar fi acele schimbări. Indiferent că vreți să schimbați casa, indiferent că vreți să schimbați jobul, indiferent ce schimbări vreți să faceți sau poate chiar vreți să faceți doar o simplă renovare, indiferent despre ce schimbare este vorba, este o schimbare benefică. Unii dintre voi văd aici că faceți cumva schimbare în ceea ce ține de partea de copii. Nu știu, acum voi știți ce schimbări sunt pe partea aceasta, dar indiferent de ce schimbări sunt benefice și ăsta e un lucru important. Mai avem partea de joc, aici cineva se joacă. Nu mă refer neapărat la un joc de copii, cât mă refer la poate că v-ați gândit voi să faceți o glumă un pic mai nesărată cu partenerul sau partenera sau ceva de această natură. Sau poate că cine știe vă gândiți să faceți chiar la propriu o partidă de joc, nu știu, o partidă de remi, de cărți, de mai știu eu ce vreți voi să vă jucați. Mai avem aici am aici un cuvânt și aș vrea să-l descifrez.
Am zile, 7 zile, am zodii, nu știu, sunt zodiile foarte importante pentru voi. Am berbecul, bi, birs, înseamnă ceva pentru voi. Cheers, faceți, nu știu, faceți o petrecere, ceva, o onomastică, abir, nu știu, sunt niște cuvinte pe care eu nu le înțeleg, dar sper că voi le înțelegeți pentru cei la care se referă cuvintele respective. Mai poate să fie vorba de o persoană din zodia Rac sau Scorpion care vă spune ceva în legătură cu aceste cuvinte pe care eu le-am spus puțin mai devreme, dar nu neapărat. Hai să vedem. Aici un pic de atenție la cei care, nu știu, ori voi lucrați într-un spital, lucrați cu pacienți, ori aveți grijă ca cineva să nu ajungă la spital. E ceva, o problemă aici sau niște vești. Nu pot să spun că este o problemă imens de mare, dar nici că este o problemă micuță, pentru că cumva știți cum am o mărime XL, da? Deci este ceva de această natură, nici nu știu cum să pun problema respectivă sau poate că această persoană care am spus că Rac sau Scorpion are mărimea XL, și, ca să vă dați seama despre cine este și vine și vă spune aceste cuvinte mai pe care cred că nici voi nu le cunoașteți prea mult, sau poate că mergeți la un medic și spune niște termeni medicali de care nici voi n-ați auzit, da? Și atunci este posibil tocmai din acest motiv să vă faceți tot felul de griji și să nu știți exact ce se întâmplă, dar nu e nimic de rău din câte văd aici. Pe lângă asta, văd că vă sfătuiți cu anumite persoane, primiți tot felul de vești, dar sunt în ceea ce ține de familie. Atenție doar la doamnele care purtați stoc, pentru că s-ar putea ca într-o zi să vă gândiți voi să luați în picioare o pereche de pantofi cu tocul mai înalt decât purtați în mod obișnuit și să vă împiedicați sau chiar să vi se rupă tocul pe nepusă masă și să aveți parte de niște incidente nu tocmai drăguțe, dar nici nu pot să spun că e ceva foarte grav, doar că trebuie puțină atenție, pentru că poate și asta vă duce pe mâna medicilor. Cine știe cum vă suciți glezna sau mai știu eu ce. Da? Deci aici un pic de atenție din punctul ăsta de vedere al încălțăminții, ce încălțăminte folosiți. Mai am aici un cuvânt, Zagaduș, nu știu, cred că e un nume, din punctul meu de vedere, cred că ar fi un cuvânt grecesc, dar nu prea îl înțeleg ce vrea să spună. Dacă cineva va ști să-l traducă, să spună, poate să lase în comentariu. Mai am cuvântul bai, da? Am foarte multe cuvinte, dar sunt, v-am spus, Grecia, cuvinte din engleză, deci mai văd cuvântul dacă mergeți într-un concediu, dacă nu știu ce e aici pentru voi, dar cred că voi sunteți cele care folosiți acest cuvânt dacă, poate că vă gândiți dacă persoana vă iubește în momentul în care ascultați această
etalare sau dacă vă cere în căsătorie sau dacă va face pași înspre voi sau dacă, mai știu eu ce. Poate v-ați gândit la o astfel de întrebare. Unele doamne văd că întreabă dacă Radu face nu știu ce. Nu știu ce face Radu al vostru și cine e Radu al vostru, dar pentru că eu am aici dacă Radu și cam atât, sau dacă Rodi, da? Adică dacă Rodica face ceva, nu știu, pentru voi, nu știu, Radu, Rodica, ceva de această natură, v-ați gândit la o parte dintre voi, bineînțeles că nu toți, v-ați gândit la astfel de persoane. Cifra 3 și un M avem. Dar dacă v-ați gândit, dacă voi pleca într-o excursie, la un drum, dacă voi porni spre un alt drum sau, da, să știți că veți face drumul ăsta, indiferent dacă la propriu sau la figurat, iar odată cu acest drum pe care îl faceți sau pe care îl veți parcurge, vă veți simți ca o prințesă, ca o regină. Aici cred că o parte dintre voi vă schimbați casa, vă schimbați poate țara, mergând după partener, da, sau parteneră, dar vă veți simți efectiv foarte, foarte bine în locul în care veți merge, indiferent unde este locul respectiv. Mai aveți aici un G și un H, poate să vină de la un Gheorghe, dar da, este cu lucruri pozitive sau poate că această persoană este la distanță de voi în acest moment și vă gândiți dacă se reîntoarce și da, de reîntors se reîntoarce și pot să spun că această reîntoarcere poate avea loc peste 5 puncte, adică peste 5 zile sau cel târziu în ziua de 5 aprilie, de acum înainte. Este bine să țineți cont de 5 aprilie, nu știu de ce înseamnă pentru voi 5 aprilie, dar mi-e foarte clar că înseamnă ceva și mai ales că este posibil ca pe 5 aprilie ori primiți vești de la persoana iubită, ori persoana iubită e născută pe 5 aprilie, nu știu, e ceva de această natură. Bun, sau pe o dată de 5. Nu neapărat pe 5 aprilie. E ca și cum după ce ați auzit toate aceste lucruri spuneți aleluia. Vă bucurați că totuși ați auzit aceste vești destul de bune. Atins, dacă pentru ce înseamnă pentru voi ceva cuvântul atins, da? Sunt evenimente care s-au întâmplat în iarnă și care n-ați știut poate cum se vor termina, dar uite că acum aceste evenimente se termină și se termină într-o notă destul de pozitivă, așa cum poate voi v-ați dorit, dar până acum a fost tot felul de piedici, tot felul de obstacole care v-au făcut să vedeți doar partea negativă a lucrurilor, nu și partea pozitivă, însă acum urmează partea pozitivă. Mai văd aici cu me, un cuvânt care începe cu me, poate să fie și un nume de la Melania, poate să fie, nu știu, voi știți mai bine. Mai am un cuvânt capitan, dacă pentru cineva dintre voi înseamnă acest lucru, sau poate că această persoană care se reîntoarce este capul familiei și este ca un capitan, da? Nu neapărat ne referim numai capitan din marină, armată sau mai știu de pe unde se folosește acest termen. Mai avem cifra 17 și un pește, dar mai avem aici și un cuvânt protecție, protector, da? Dacă înseamnă iarăși ceva pentru fiecare dintre voi. Da, dacă vă gândiți dacă această persoană vă iubește, chiar dacă această iubire nu v-a fost arătată până în acest moment sau dacă nici nu v-a spus, poate sau chiar nici nu v-a arătat. Uite, dar acum urmează să se întâmple, urmează să vă demonstreze că într-adevăr ceea ce simte pentru voi este o dragoste adevărată și că da, își dorește să fie în compania
voastră. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, cei de la varianta numărul 1, și voi trece la varianta cu numărul 2, acest 8 de spade. Înainte de a trece la varianta numărul 2, da, revin la varianta numărul 1 și o să vă rog să vă gândiți la o întrebare, o să vă acord câteva secunde să vă gândiți la o întrebare, după care eu voi deschide această cărticică aleatoriu și vedem ce ne răspunde această cărticică. Practic ar trebui să fie răspunsul la întrebarea voastră. Sper că v-ați gândit la întrebare, pentru că voi urmează să deschid cărticica, da? V-ați gândit? Da. Bun, hai să vedem răspunsul la întrebarea voastră. Răspunsul la întrebarea voastră este: evitați cheltuielile nebunești. Sper să aibă vreo legătură cu întrebarea voastră acest răspuns. Poate că voi v-ați gândit la persoana iubită, dar poate că pentru a afla în totalitate răspunsul, trebuie să evitați cheltuielile. De ce? Pentru că s-ar putea tocmai într-un moment din acesta surpriză, partenerul sau partenera să vă cheme la el sau la ea, dacă e de la distanță, și să vă dați seama că poate nu mai aveți banii necesari să mergeți, da? De asta vi se spune, evitați cheltuielile nebunești, probabil. Dar fiecare este bine să vă gândiți la acest răspuns și să vedeți ce vrea să transmită. Și acum să trecem și la varianta cu numărul 2. Și aici văd că este o ceașcă destul de frumoasă. Iubirea între voi doi există, nu se pune problema, chiar dacă există unele impedimente. Aici chiar vi se cere să treceți la acțiune în legătură cu dragostea voastră, cu iubirea voastră, cu persoana voastră dragă, indiferent ce se întâmplă între voi doi. Acum este momentul să acționați pentru a afla un răspuns în ceea ce vă doriți de la această relație, de la această persoană și așa mai departe. Pentru că altfel, dacă nu acționați, pentru că până acum văd că voi nu prea ați acționat, ați cam lăsat lucrurile să meargă de la sine sau poate că ați așteptat pași de la partener sau parteneră, însă acum vi se recomandă să acționați și să nu mai așteptați. În viața de familie văd că unii membri ai familiei se mai opun, dar până la urmă toți vor fi de acord cu voi dacă vor vedea că într-adevăr lucrurile merg într-o direcție pozitivă. Pentru că până acum au fost destul de multe lucruri care cumva a pus la îndoială această relație de iubire dintre voi doi. Văd că voi faceți față tuturor greutăților care apar în relația voastră. Vă doriți să eliminați toate aceste obstacole, dar nu puteți să faceți acest lucru pentru că de fiecare dată parcă intervine ceva. Aici este foarte clar că trebuie să faceți pasul înspre căsătorie dacă nu l-ați făcut până în acest moment, pentru că mai apoi lucrurile se vor mai limpezi. Iar dacă sunteți deja căsătoriți, trebuie cumva să arătați lumii că sunteți căsătoriți, că sunteți împreună și să faceți eforturi să vă înțelegeți bine măcar în fața altora, dar să faceți eforturi și pentru voi doi, pentru că lucrurile într-adevăr aici la voi se pot lămuri. Eu nu văd aici ca relația voastră, dacă aveți vreun semn de întrebare în legătură cu relația voastră, dacă sunteți căsătoriți, dacă veți divorța, nu văd să divorțați, chiar dacă se aduce în discuție acest aspect, nu cred că îl veți duce până la capăt. Într-adevăr, aveți destul de multe semne de întrebare în legătură cu persoana iubită, în legătură cu relația voastră, însă văd că vreți să schimbați un pic macazul, vreți să schimbați un pic direcția, dar nu vreți să finalizați această căsătorie în acest moment.
Chiar dacă sunteți despărțiți, e ca și cum ziceți, a, nu divorțez, de ce să-i dau divorțul, să fie fericit sau fericită sau ceva de această natură, însă să știți că așa doar e doar o agonie, pentru că dacă nu mai locuiți sub același acoperiș, este greu să mai refaceți ceva. Dacă mai locuiți împreună, da, atunci lucrurile se pot îmbunătăți, dar altfel să știți că este destul de greu să îmbunătăți. Nu este ceva ce nu se poate face, dar este destul de anevoios acest parcurs, ca să spun așa. Văd aici că vă retrageți undeva la țară pentru a medita, poate sau poate mergeți doar într-un weekend, dar această excursie vă prinde bine. Chiar dacă locuiți la țară, parcă vă luați așa o ceașcă de ceai sau de cafea, vă puneți în fața geamului și efectiv doar vă uitați așa în zare, nu neapărat că urmăriți pe cineva sau ceva de această natură, ci doar pur și simplu vă gândiți voi la voi și asta, văd că ceva vă luminează, vedeți voi ceva care vă luminează viața, nu știu, poate să treacă în momentul ăla poate un porumbel pe lângă voi, poate să fie ceva de această natură, dar cumva nu este întâmplător, că parcă vi se pare vouă că e un spirit care vă poartă de grijă și vă aduce zâmbetul pe buze, da? Ceva de această natură. Mai văd aici iarăși la voi ceva în legătură cu pești, zodia pești, sau poate că vă gândiți dacă veți trece ușor peste niște cumpene și da, într-adevăr veți pierde destul de ușor peste toate aceste cumpene care vin spre voi. Mai aveți aici oroși, cu or, un cuvânt cu or. Oris, Oreș, nu știu, în fine. Da, sunt destul de multe cumpene, atât în viața voastră de cuplu, cât și în viața de familie, cât și la job văd destul de multe cumpene, dar ideea este că văd că le veți depăși toate aceste cumpene, toate aceste obstacole care vin spre voi. Mai văd aici ceva în legătură cu un copil, cu o fată, mai bine zis. Poate aveți o fată dintr-o altă relație. Avem cuvântul. Vreau să văd ce cuvânt avem aici. Avem un cuvânt care începe cu S și Y. Nu știu, aici oare sunteți într-un divorț și vă gândiți oare la cine rămâne fata sau pe cine iubește fata mai mult sau nu știu, ceva în legătură cu acest aspect, dar nu este ceva. Încerc să descifrez ce se întâmplă. Aveți aici ceva de împărțit cu cineva. Și într-adevăr această împărțeală se va face. Mai avem cifra 30 la această împărțeală. Este posibil ca cineva să vă zică tu iei 30% de aici și 30 sau 50% și eu iau restul sau ceva de această natură. Sau este posibil să primiți niște vești de la o persoană cu vârsta de între 30 și 58 de ani. Văd că sunteți pregătite de atac. E ca și cum aveți o bâtă în mână și zici, acum îl aștept să vină, acum să vezi ce-i dau, acum să nu știu ce, da? Sunteți pregătite de atac, cu toate că nu este cazul să atacați la propriu, dar voi sunteți, deci vă înarmați. E bine să vă înarmați cu răbdare, nu cu arme, da? Ca să ne înțelegem. Nu cu bâte și cu din astea, pentru că nu este cazul să ajungeți la astfel de confruntări. În rest, văd că lucrurile se vor clarifica, doar că se vor clarifica
un pic mai greu, i-aș putea spune, decât în mod normal. Acum am să vă rog și pe voi să vă gândiți la o întrebare la care această cărticică să vă răspundă. Pentru cei de la varianta numărul 2. Sper că v-ați gândit la întrebare și să vedem răspunsul. Va fi o experiență de neuitat. Deci nu știu la ce v-ați gândit, dar indiferent la ce, va fi o experiență de neuitat. Și dacă v-ați gândit la ce gândește persoana X despre voi, ceea ce gândește vă va comunica și cumva vă va lua prin surprindere și va fi ceva de neuitat. Bun, înseamnă că persoana se gândește la voi să vă pregătească o surpriză. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!